Hai, salut oameni buni, eu v-am găsit la un nou videoclip. În acest videoclip vom juca și noi FIFA pentru că nu am mai jucat de mult și trebuie să mai jucăm și noi. Uitați să mă așez și eu și să-i dăm drumul, tată, că avem și noi avem multe pachete de luat, pentru că să băgați acum un nou de ăsta, nou event și na, să-l facem și noi. Bun, vedeți melodia asta, să dăm numai în cer, poate vă deranjează. Bibica mea. Bibica mea. Ia vedeți, avem walkout. Ok. Super. Hero. Uitați că e bună. What the fuck, Giro, portar. What the fuck is that amazing? Okay. Și eu mănânc crută, bibica mea. Avem și aici un icon. What the fuck, zi? Zinedine Zidane free. Hai să ne dăm și noi puțin. Da, bă, Zinedine Zidane free. What the fuck? Că mă, Zinedine Zidane, bine. Mamă, că nu-i rău, ne facem echipa forțini. Alergă vecini. Hai să dăm un short. Avem 80 și cu ăsta avem tot în bun. O Zidane. Bun, frumos. Bun. Hai să uităm pe campionatul. Hai, vă pup, papa!